Capitole de credință. O ocazie periculoasă. Prajit, numele a fost schimbat, un agent al schimbării și unul dintre locuitorii din cadrul programului Gospel Outreach, locuiește în regiunea de sud a unei țări predominant musulmane. El are o credință mare în Iisus ca mântuitor al său. Prajit a trecut prin schimbări importante în viața sa de când a început să-L urmeze pe Iisus. El continuă să meargă la moschee în fiecare zi, acolo unde oamenii observă că este foarte multă logică în cuvintele pe care le rostește. El împărtășește și altor închinători cuvintele familiare lor din Coran pentru a le dărâma prejudecățile, dar el mai citează și dintr-o altă carte sfântă pe care el o numește Sfânta Scriptură sau Biblia. Unii musulmani mai tradiționali s-au simțit ofensați de acest lucru și au încercat să-i facă probleme. Într-o zi, în timp ce Prajit trecea pe lângă o tabără cu ceaiuri de la piață, unii dintre acești musulmani ostili lui stăteau lângă tarabă și își beiau ceaiul. Când l-au zărit pe Prajit, unul dintre ei l-a strigat cu dispreț: „Hei, creștine, vino și învață-ne despre creștinism!” Prajit, pentru că nu era o persoană timidă sau temătoare, a mers direct spre tarabă și a început să vorbească cu înțelepciune despre Coran. În timp ce le dădea mărturie cu ardoare acelor batjocoritori cu privire la credința lui Avram, se ruga în tăcere pentru ajutor de la Dumnezeu. Unii dintre bărbații aceștia, care își bătuseră joc de el, au fost surprinși de explicațiile lui și chiar rușinați de atitudinea pe care o avuseseră față de el. Într-o vineri, la câteva zile după acest incident, Prajit a mers pentru rugăciunile de prânz la moschee. Spre finalul serviciului religios, câțiva dintre bărbații de la piață au început să șoptească printre închinători că un creștin venise să se roage în mijlocul lor. Ieșind din moschee, Prajit era puțin îngrijorat cu privire la modul în care mulțimea avea să reacționeze la bârfa care se răspândea în mijlocul lor. Odată, ieșit din moschee, a auzit pe cineva strigând: „Aduceți-l aici și să-i zdrobim capul cu această cărămidă!” Acum Prajit era cu adevărat îngrijorat. S-a rugat în gând: „Dacă ești într-adevăr Dumnezeul meu, te rog, Doamne, ajută-mă!” Un moment mai târziu a auzit o altă voce spunând: „Un budist și chiar un creștin pot veni la moschee, deoarece acest loc este pentru oricine vine cu o inimă sinceră.” Unii dintre batjocoritori au tăcut la auzul acestor cuvinte, dar imamul, alarmat de faptul că literatura creștină circulase printre credincioșii lui, a întrebat: „Cine este persoana care v-a dat aceste materiale subversive? Vreau numărul de telefon și adresa organizației care publică aceste materiale.” Prajit, văzând o altă ocazie de a da mărturie, i-a răspuns rapid imamului: „Eu am adus o carte specială de la o fundație islamică din capitală”, a spus el făcând referire la o traducere specială a Bibliei. „Vă dau cu plăcere adresa și detaliile referitoare la acea carte, dacă doriți. Vă rog să mă vizitați acasă și vă voi arăta.” Imamul a răspuns: „Dacă descoperi că materialul din cartea aceea este fals, să fii sigur că te vom izgoni pe tine și familia ta, nu doar din moschee, dar și din satul nostru.” Imamul l-a vizitat pe Prajit acasă și a descoperit că acesta avea Coranul, pe care se vedea că îl citise de multe ori, dar și o ediție specială a Bibliei, care fusese într-adevăr cumpărată de la o fundație islamică. În prezent, Prajit dă mărturie în fața acestui imam, care nu mai are atât de multe prejudecăți acum. Împotrivirea generală manifestată față de Prajit continuă, deși cu o intensitate mai scăzută. Unul dintre liderii lucrării din această țară raportează: „Ne rugăm pentru acest curajos agent al schimbării, așa cum îi numim pe lucrătorii noștri din această țară.” Prajit și alți lucrători, precum el, se confruntă zilnic cu provocări mari și pericole. Să ne rugăm pentru Prajit și pentru ceilalți care lucrează în această țară dificilă. Fiți binecuvântați! Domnul cu voi!